say it again. It's Punjabi Hit Squad, so let me begin. I got all of these chicks waiting in Singapore, but damn, I'm all confused on what numbers to dial. I remember when I saw you. Oh, what's up? It's the one that I want. Took you from the slow into the fast lane. Urban takeover, that's the name of the understand this, I'm the man for you. Am venit în port, a trecut de 14 de mașini, ne-am dus în Năvodari, a venit poliția după noi, a venit Diasul după noi, ne-am întors în port, uite artificiile, dovadă, portul are Dias, să nu mai spună nimeni că portul a murit. Ne facim!